Salut și bine v-am găsit la un live. Astăzi vom juca Roblox live. Sper că nu vă deranjează nimic rău. Ce să nu-mi dau eu seama că e rău. Și l-așteptăm pe Davis Troia să intre în live. Bun. Nu mi pare cel. Stați 2 secunde. Mie nu mi apare asta.